Scrisoarea întâi de Mihai Eminescu. Când cu gene ostenite seara suflu în lumânare, doar ceasornicul urmează lunga timpului cărare. Căci perdelele într-o parte când le dai și în odaie, luna varsă peste toate voluptoasa ei văpaie, ea din noaptea amintirii o vecie întreagă scoate de dureri, pe care însă le simțim ca-n vis pe toate. Luna, tu, stăpâna mării, pe a lumii boltă luneci și gândirilor dând viață, suferințele întuneci. Mii pustiuri scânteiază sub lumina ta fecioară și câți codri ascund în umbră strălucire de izvoară. Peste câte mii de valuri stăpânirea ta străbate când plutești pe mișcătoarea mărilor singurătate. Câte țărmuri înflorite, ce palate și cetăți străbătute de-al tău farmec ție singură țărăți. Și în câte mii de case lin pătrunsai prin ferești. Câte frunți pline de gânduri gânditoare le privești. Vezi pe-un rege ce împânzește globul în planuri pe un veac, când la ziua cea de mâine abia cuget un sărac. Deși trepte osebite le-au ieșit din urna sorții, deopotrivă îi stăpânește raza ta și geniul morții. La același șir de patim, deopotrivă fiind robi, fie slabi, fie puternici, fie genii ori neghiobi. Unul caută în oglindă, deci buclează al său păr, altul caută în lume și în vreme adevăr. De pe galbenele file el adună mii de coji, alor nume trecătoarele înseamnă pe răboj. Iar altul împarte lumea de pe scândura tărăbii, socotind cât aur marea poartă negrelei corăbii. Iar colo, bătrânul dascăl, cu-a lui haină roasă încoate, într-un calcul fără capăt tot socoate și socoate, și de frig la piept și încheie tremurând halatul vechi, își înfundă gâtul în guler și bumbacul în urechi. Uscățiv așa cum este, gârbovit și de nimic, universul fără margini e în degetul lui mic. Căci sub fruntei viitorul și trecutul se încheagă. Noaptea adâncă a veșniciei el în șiruri o dezleagă. Precum Atlas în vechime sprijinea cerul pe umăr, așa el sprijină lumea și vecia într-un număr. Pe când luna strălucește peste atomurilor bracuri, într-o clipă îl poartă gândul îndărăt cu mii de veacuri la început. Pe când ființă nu era, nici neființă, pe când totul era lipsă de viață și voință, când nu se ascundea nimica, deși tot era ascuns, când, pătruns de sine însuși, odihnea cel nepătruns. Fu prăpastie, genune, fu noian întins de apă, n-a fost lume pricepută și nici minte s-o priceapă, căci era un întuneric ca o mare fără rază, dar nici de văzut nu fuse și nici ochi care s-o vază. Umbra celor nefăcute nu începuse a se desface și în sine împăcată stăpânea eterna
pace. Dar deodată un punct se mișcă, cel dintâi și singur. Iată-l cum din haos face mumă, iar el devine tatăl. Punctul acela de mișcare, mult mai slab ca boaba spumii, e stăpânul fără margini peste marginile lumii. De atunci, negura eternă se desface în fâșii. De atunci răsare lumea, lună, soare și stihii. De atunci și până astăzi, colonii de lumi pierdute vin din sure văi de haos pe cărări necunoscute și în roiuri luminoase izvorând din infinit sunt atrase în viață de un dor nemărginit. Iar în lumea asta mare, noi, copii ai lumii mici, facem pe pământul nostru mușuroaie de furnici, microscopice popoare, regi, oșteni, învățați, ne succedem generații și ne credem minunați, muști de o zi, pe o lume mică de se măsoară cu cotul. În acea nemărginire ne învârtim uitând cu totul cum că lumea asta întreagă e o clipă suspendată. Când rătui și înaintei întuneric se arată. Precum pulberea se joacă în imperiul unei raze, mii de fire viorie ce cu raza încetează, astfel, într-a veșniciei noapte purure adâncă, avem clipa, avem raza care tot mai ține încă. Cum s-o stinge, totul piere, ca o umbră în întuneric, căci e vis al neființei universul cel himeric. În prezent, cugetătorul nu și-oprește asa minte, ci într-o clipă gândul duce mii de veacuri înainte. Soarele ce azi e mândru, el îl vede trist și roș, cum se închide ca o rană printre nori întunecoși, cum planeții toți îngheață și s-a zvârl rebeli în spați, ei din frâiele luminii și ai soarelui scăpați, iar catapeteasma lumii în adânc s-au înnegrit, ca și frunzele de toamnă toate stelele au pierit. Timpul mort și întinde trupul și devine veșnicie, căci nimic nu se întâmplă în întinderea pustie. Și în noaptea neființii totul cade, totul tace, căci în sine împăcată reîncepe eterna pace. Începând la talpa însă și-a mulțimii omenești și suind în susul scării până la frunțile crăiești, de-a vieții lor enigmă îi vedem pe toți munciți, fără a ști să spunem care ar fi mai nenorociți. Unul e în toți, tot astfel precum una e în toate. Deasupra tuturora se ridică cine poate. Pe când alții, stând în umbră și cu inima smerită, neștiuți se pierd în taină ca și spuma nezărită. Ce-o să-i pese soartei oarbe ce vor ei sau ce gândesc? Ca și vântul în valuri trece peste traiul omenesc. Fericească-l scriitorii, toată lumea recunoască-l. Ce-o să aibă din acestea pentru el, bătrânul dascăl? Nemurire, se va zice. Este drept că viața întreagă, ca și iedera d-un arbor, de-o idee îi se leagă. De-o-i muri, își zice în sine, al meu nume o să-l poarte secolii din gură în gură și l-or duce mai departe,
de-a pururi pretutindeni în ungherul unor crieri și-or găsi cu al meu nume adăpost a mele scrieri. O, sărmane, ții tu minte cât în lume ai auzit? Ce-ți trecu pe dinainte, câte singur ai vorbit? Prea puțin. De aici, de colo, de imagine o fâșie, vreo umbră de gândire, ori un petec de hârtie. Și când propria ta viață singur n-o știi pe de rost, o să-și bată alții capul s-o pătrunză cum a fost? Poate vreun pedant cu ochii cei verzui peste un veac, printre tomuri brăcuite așezat și el un brac, aticismul limbii tale o să-l pună la cântari, colbul ridicat din carte ți-l-o sufla din ochelari și te-o strânge în două șiruri așezându-te la coadă în vreo notă prizărită sub o pagină neroadă. Poți citi o lume întreagă, poți să sfară-mi orice-i spune, peste toate o lopată de țărână se depune. Mâna care au dorit sceptrul universului și gânduri ce au cuprins tot universul, în cap bine-n patru scânduri. Or să vie pe-a ta urmă în convoi de mormântare, splendid ca o ironie cu priviri nepăsătoare. Iar deasupra tuturora va vorbi vreun mititel, nu slăvindu-te pe tine, lustruindu-se pe el sub anumelui tău umbră. Iată tot ce te așteaptă. Ba să vezi, posteritatea este încă și mai dreaptă. Neputând să te ajungă, crezi că or vrea să te admire? Ei vor aplauda, desigur, biografia subțire, care s-o încerca să arate că n-ai fost vreun lucru mare, că ai fost om, cum sunt și dânsii. Măgulit e fiecare că n-ai fost mai mult ca dânsul și prostate cele nări și le umflă oricine în savante adunări când de tine se vorbește. S-a înțeles de mai înainte cu o ironică grimasă să te laude în cuvinte. Astfel, încăput pe mâna oricărui te va drege, rele ori zice că sunt toate câte nu vor înțelege. Dar afară de acestea, vor căta vieții tale să-i găsească pete multe, răutăți și mici scandale. Astea toate te apropie de dânsii, nu lumina ce în lume ai revărsat-o, ci păcatele și vina, oboseala, slăbiciunea, toate relele ce sunt într-un mod fatal legate de o mână de pământ. Toate micile mizerii unui suflet chinuit, mult mai mult îi vor atrage decât tot ce ai gândit. Între ziduri, printre arbori ce se scutură de floare, cum revarsă luna plină liniștită a ei splendoare. Și din noaptea amintirii mii de doruri ea ne scoate, amorțită-li durerea. Le simțim ca în vis pe toate, căci în propria ne lume ea deschide poarta intrării și ridică mii de umbre după stinsul lumânării. Mii pustiuri scânteiază sub lumina ta, fecioară, și câți codri ascund în umbră strălucire de izvoară. Peste câte mii de valuri stăpânirea ta străbate când plutești pe mișcătoarea mărilor singurătate. Și pe toți ce-n astă lume sunt supuși puterii sorții, deopotrivă-i stăpânește raza ta și geniul morții.